și toate ajutorul spamele. Scuzați-mă că n-am mai putut de câteva zile, dar vă mulțumesc la câți abonați am strâns. Bine, totuși cred că nu vă cer așa de mult, nu vă forțez. Vă rog să strângem 190 de subscribe-uri și like-uri cam pe 30 de like-uri și 190 de subscribe-uri și hai să-i dăm. Să-i dăm așa. Îi dau pe ăsta. Câte gemuri nu? Mamă, gemuri 50. Stai la 50, pot să dau acolo, yeah! Vedeți? Să vedem dacă intră, că asta e problema. Haide? Hai, vă rog, ieșiți. Hai, ieșiți. Dacă nu îi dăm direct blog. Hai, mă, să-i dăm blog. Ce, mă? Câți de lei? 20. Că-i bun. Ia să-i dăm. Hai să-i dăm direct blog, deci, pentru că nu ne bagă. Păcat. Băi, nu, mă, mai puțin. Îi dăm doar blog, deci. Pentru că e cea mai tare. Îți fac blog de șef. Îți fac blog. Dacă nu am auzit, înseamnă că-s prost. Eu ți-am pus mâna pe microfon. Dacă m-am auzit, e bine. Și hai să-i dăm. Încerc să nu pun mâna pe microfon. Ziceți-mi în comentarii dacă mă auziți, pentru că eu cred că nu mai mă audă. Ok, hai să-i dăm. Haideți. Blog Dash. Mamă. N-am mai jucat pe mine de câțiva ani. Bine, încă joc. Chiar dacă nu mai fac videouri, încă joc. Să avem și eu să câștige, eu boss. Chiar că n-am mai jucat harta blog de mult. Da, e tot bun. Sper să câștig în continuare. Se lasă ăștia că mamă. Mamă, nu, vreau să stau. Da! Și ziceți-mi în comentarii, pentru că nu m-am întrebat dacă vă place skin-ul meu. A durat să le iau ceva. N-am contează. Ca să știți, de acum nici nu mă laud. Hai! Nu! Da! Eram mort! Efectiv eram mort. Bă, am trecut prin jos, ești nebun. Mam, ultimul meci, să vedem cine câștigă, sper că eu. Pentru că doar da. Nu contează, hai să-i dăm. Sper că ăștia. Mamă. Hai, o pășică și o pășică. Mamă, nu știu cât aici atrage. Era să-mi Dacă știți acum, frații mei, să afară. Efectiv, eu mă rog singur în casă. Hai! Da! Te rog, Dumnezeule! Nu! Hai, bă, frate, și mi-a era și o secundă. Mă.
știți că aici s-a băgat un update? Vreau că mi-a dat reclamă. Voi știți că aici s-a băgat un update de gen aici. Uitați ce skin tare e. Sus. Mamă. Și aproape râgem. A, pot să dau. Stați pe reclamă. Bun, să vedem ce împucă. Dacă știți acum asta la ușă. Da, hai să vedem. Oricum știam că împucă. Degeaba. Da, mai pot să dau. Aoleu, că am dat pără. Stați să... Haideți să vedem. Am o reclamă. Așa, ia să vedem. Mamă. Ia. Și. Da! Da. Ce, mă? Da, mă. Aoleu, că deja am consumat asta, degeaba mi le dă. Mi le-a dat doar pe ăsta și atâta. Băca. Și măcar nu mi-a dat acolo. Nu mai pot să... Bă, mai pot să dau. Doamne. Să vedem ce mică, mică e curică. Mică. 50. Ce, mă? Să vedem cât îmi pică. Mică, cingică. Te rog. Da. Da, e bun. Da? Da, acum pe unul. Să dăm și la skin-uri. Ha, mă, iarăși. Ha, mă, reclamele ce durează așa de mult. Doamne, zi pentru o reclamă. Am pus pauză, să vedem ce am pică. Nu, bă, și mi-a dat și măcar 10 gemuri, că pot să dau la ăla. Putem să dăm de 2 ori. Dăm la 2 ori. Să vedem ce pică. Ică e curică. Gingică. Bă, frate, pe ăsta l-am. Hai, te rog, e frumos asta. Doamne, Dumnezeule, Doamne! Bă, pe ăsta l-am. Și am mai dat și la ăsta. Nu i-am dat la ăsta. Doamne, unul contează. Hai să-i dăm un meci. Stai de câte ori. Ai bun. Scuzați-mi, băieți, dar cam atât a fost videoclipul de azi, pentru că filmăm cam